Așa, hai că te pune pe YouTube și pe videotul. Pe YouTube! Ui, ui! Mit faci, dragă? Ala, îți mă duc! Zi, Cristina, că tu știi. Zi, Cristina, că tu știi. Ungurește. Ala, îți mă duc! Te-a ciocchi, că nu găsi gimnastul. No, putai cu ceai. Da, Ciprian, mă răspund. Și mai bine. Să-ți dai că să-ți dai și că rău să ne-a copii ce a comis, dar să faci că le zembele grina.